Să muncim mult, ori să muncim cu cap. Să economisim, ori să risipim. Să ne implicăm, ori să așteptăm. Noi alegem, împreună, la emisiunea Alternative, în fiecare săptămână la televiziunea ta. Alternative, idei bune pentru o viață prosperă. Bună seara și bine v-am găsit! Produsele bio sunt la mare căutare atât la noi cât și pe piața Uniunii Europene. Astăzi, în cadrul emisiunii noastre Alternative, vom discuta despre produsele bio cu specialiști invitați în studioul nostru, cât și în studioul central din Chișinău, pe care mă grăbesc să vi-i prezint. Așadar, Tudor Darie, expert Asociația Obștească Agrocons, Angela Luncari, șef secție Direcție Siguranța Alimentelor, Anța Drochea. Vă spunem bună seara și bine ați venit la noi în studio. Iurie Senic, consultant agricultură ECO, și Marcela Stahi, consultant Ministerul Agriculturii, Serviciu Producție Ecologică și Produs de Origine. Vă spunem bună seara și bine ați venit, stimați invitați. Și pentru ca să avem capăt de vorbă de la bun început, vă propun să vizionăm un reportaj care l-am realizat în satul Pietrosu, raionul Drochea. De aproape 4 decenii, agricultura este pasiunea Mariei Darii. În timp, femeia a decis că această pasiune ar putea să-i aducă și bani. Astfel, s-a lansat în afacere în domeniul agriculturii. După 15 ani de la pornirea amicului business, Maria Darie a decis să vină cu ceva nou pe piață, și anume produsele bio. Practic, să vă spun, am început la 40 de ani, în câmp deschis, și o seră mică de 100 de metri pătrați, care o aveam acasă să facem răsată și pe urmă plantam. Încet ne-a extins la suprafață în câmp deschis, mai apoi am început în câmp protejat, începând de la 5 ani și în prezent am ajuns la jumătate de hectare teren protejat. Desigur, la început era sceptică în privința unui rezultat, dar nu a cedat în fața provocării. A fost nevoie de multă muncă, răbdare și curaj pentru a aplica noi tehnologii. Efortul i-a fost răsplătit pe deplin. Acum Maria Darie se poate mândri cu legumele bio, care sunt nu doar sănătoase, dar au și gustul celor pe care le creșteau cândva buneii noștri. Da, vreau să vă spun că la produs ecologic nu e și roadă ca la tehnologia care este, nu are acel aspect comercial produsul ecologic ca produsul pe tehnologie tradițională. Da, în schimb, e mai sănătos. Anul ăsta avem și porumb ecologic cu fermă olandeză. Desigur, tehnologiile aplicate, munca și faptul că termenul de păstrare este mult mai mic decât cel al produselor tratate chimic, face ca prețul legumelor bio să fie mai mare. Chiar și așa, Maria Darie și-a găsit deja o mică piață de desfacere, astfel încât nu duce lipsă de cumpărători. Producția o realizăm la piață, la Drochea, la piață, la Bălți. Avem și consumatori care de pe loc și mai avem și cu primăriile care asigurăm școlile și grădinițele. Și aici ne realizăm producția până la acel moment. Să ieșim la export încă e departe cale. Cultivarea produselor bio nu este o muncă sezonieră, ci durează anul împrejur. Astfel, de la ultima roadă și până la plantarea noilor semințe, Maria Darie dispune de doar 3 săptămâni. Pentru a ajunge vara cu legumele coapte, antreprenoara începe munca din 25 decembrie cu plantarea în seră, iar ultima recoltă o adună tot în decembrie. Pentru că produsele bio devin tot mai solicitate pe piață, Maria Darie a decis să-și extindă mica afacere. Astfel, pe viitor, intenționează să cultive legume pe arii mai extinse, dar și să deschidă o mini-fermă de păsări bio. Am revenit din nou în studio, domnilor invitați. Aș vrea să vă întreb care este părerea dumneavoastră despre ce am văzut și am auzit. Domnul Darie, mai întâi de toate aș vrea să vă întreb
pe dumneavoastră ce este produsul bio. Aș vrea până la să dau o definiție la produsele bio, aș vrea să încep cu o citată. Oamenilor celebri spune că noi suntem cei ce mâncăm, cei ce bem și cei ce respirăm. Și în contextul dat, definiția la produsul bio sunt produsele organice care sunt realizate fără utilizarea substanțelor chimici, fără intervenții genetice și în armonie cu natura și mediul înconjurător. Vedeți câți factori sunt ca să produci produsele bio. În mod uzual, se numesc produsele bio, organice, naturale, ecologice, diferit să le numesc diferit, sunt acele produse care sunt certificate, în acest sens, de un organ de certificare. Noi în Moldova avem câteva organisme de certificare care sunt acreditate în Moldova pentru certificarea produselor bio. Deci, doamna Luncari, de ce este bine să optăm pentru produsele bio? Produsele bio sunt niște produse care, mai bine zis, este o hrană mai curată și mai potrivită metabolismului uman. În virtutea timpului accelerat și a necesităților alimentare pe întreg globul pământesc, au fost dezvoltate diferite tehnologii de creștere, de producere, de prelucrare, de conservare a produselor alimentare, în urma cărora compoziția produsului alimentar, glucidele, aminoacizii, grăsimile, fibrele și alți componenți, aceleși vitamine, au fost inhibate sau sunt destructurate. Folosind în alimentație a produselor bio sau eco, aduce doar beneficul tuturor oamenilor, tuturor consumatorilor și din punct de vedere alergic, fiindcă în ultimul timp în societatea care trăim, în timpul care este, tot mai multe cazuri de așa boli de tip alergic se depistează și se întâlnesc de la copii mici până la oameni maturi. Și totuși, în afară de ce ține de alergie, de ce mai sunt atât de bune pentru sănătatea noastră? Vârsta omului depinde de metabolism, și anume produsele bio sunt cele mai potrivite produse pentru metabolismul uman. Aceasta este, adică consumând produse bio, consumăm produse neschimbate chimic, biologic, nemodificate genetic, netratate cu diferite radiații, ionizatori și practic primim produsul de la mama natură, fără unele schimbări chimice, biologice, radiologice, cum am mai spus. Domnul Darie, acum aș vrea să vă întreb pe dumneavoastră, în raionul Drochea sunt foarte puțini producători agricoli care produc produsele bio. De ce? Cum considerați? Până răspunde de ce, vreau să vă aduc la cunoștință că sunt tocmai 3 producători. Unul în Sofia, o întreprindere care produce pomușoare. Aronie. Da, deosebit. Aronie, peste hotare. Sunt solicitate, adică cererea este cu mult mai mare ca la noi, pe piața noastră locală. Dacă să vorbim de zona noastră, ori mai bine zis Republica noastră, personal, eu cunosc o pleadă de cumpărători, ori de potențiali cumpărători care cumpără numai produse bio, dar ei le cumpără, cum a menționat și doamna Angela, având ca bază un stimul. Stimulul este că au ori un copil alergic. Printr-o frază ar fi spus așa: cui trebuie bătăi de cap? Și care ar fi bătăile de cap? Bătăile de cap ar fi că, ați auzit, productivitatea este un pic mai mică. Consumatorii gustă cu ochii. Nu pun în gură, dar gustă cu ochii, să aibă aspect.
nu întotdeauna produsele bio au aspectul cel atrăgător. Eu îmi place să spun că de multe ori frumos trebuie să fie florile și femeile, restul trebuie să fie gustos. Și Foarte bine. foarte bine, da. Și în alt aspect, dacă să vorbim aspectul economic, peste hotare sunt susținut solid, așa, producătorii de produse ecologice. La noi, în măsura posibilității. Nu spunem că nu suntem, dar în măsura posibilității. Posibilitățile, cum vedeți, sunt cam reduse. Și de ce credeți că sunt reduse? Trebuie un buget mai sănătos. Să avem bani pentru a aloca, anume pentru producerea produsele bio. Au fost încercări câțiva ani mai în urmă, la un moment dat s-au stopat. O parte din producători care au început să produc sunt dezamăgiți, mai bine zis. De către cine au fost stopate finanțările, dacă dumneavoastră spuneți că au fost? Dacă să vorbim, au fost prognozate niște subvenții preconizate la hectar. S-au dat 2 ani, pe urmă s-au modificat. La moment sunt stimulați numai cei ce sădesc liveți. Ei și-au făcut niște planuri. Că iată, în primul an o să primesc atâta la hectar, între a 2-lea an, atâta a 3-lea an, când o să treacă perioada de conversie, intrând ca producătorii eco, o să primească o anumită sumă, cei ce nu s-au întâmplat în timp, așa să spunem. O altă cauză care este și persistă sunt că nu avem suficient persoane instruite care ar vrea să ocupe. Am așa o întrebare pentru dumneavoastră, dar revenim puțin mai târziu la această întrebare. Bine, am înțeles. Deci avem mai puțin producători agricoli de producție bio, fiindcă nu este susținere din partea statului. Așa să înțelegem. Asta e o parte. A doua parte care este? A doua parte sunt că, din punct de vedere economic, la majoritatea agenților economici le convine să producă produse mai ieftin, cu un sine cost mai mic și să vând pe piață, practic aproape ca și la prețul cum se vând produsele bio. Și din punct de vedere economic, aici e. Dacă să ne uităm într-un timp mai departe, ori să ne uităm mâine, poi mâine, produsele bio sunt benefice pentru populație, îndeoseb pentru tineret. Dar cum aș vrea să spun că parafarea acordului de asociere cu Uniunea Europeană include și o politică agricolă care va duce indiscutabil și la obținerea produsului mai calitativ. Și aș vrea să întreb invitații noștri de la Chișinău care sunt prevederile europene în domeniul agriculturii ecologice și anume a produselor bio și care este situația în țară. Și această întrebare este pentru reprezentantul Ministerului Agriculturii, doamna Marcela Stahi. Vă ascultăm. Actele legislative care reglementează domeniul agriculturii ecologice în Republica Moldova sunt legea 115 și hotărârea 149. Legea 115 armonizează regulamentul 834 al Uniunii Europene și 149 care armonizează regulamentul 889. Legea 115 se numește legea cu privire la producție ecologică, iar 149 hotărârea de guvern este pentru implementarea acesteia. Mai avem și hotărâri care sunt în ajutorul hotărârii 149 și 115, conform acordului de asociere. Pentru agricultura ecologică sunt regulamentul 834, 889 și 1235. Vă mulțumim pentru răspuns, dar, doamna Stache, aș vrea să vă mai întreb ce întreprinde Ministerul pentru a încuraja cultivarea produselor bio? Cât de departe sau cât de aproape suntem de Europa la acest capitol? Dacă este să vorbim despre susținerea agricultorilor prin măsurile de subvenționare, atunci pot să spun că, cum și s-a menționat deja, într-adevăr, agricultura ecologică din 2007 până în 2010 a fost subvenționată pe anii de conversiune
Din 2010 au fost subvenționate doar culturile multianuale la înființarea plantațiilor multianuale și cele eterice. Levănțica, isopul, măraru, adică pentru obținerea uleiilor eteroliginoase. La moment se lucrează la un proiect de lege pentru subvenționare, unde vor fi incluse iarăși măsurile pentru subvenționare pe anii de conversiune și totodată nu vor fi subvenționate doar anii de conversiune de la trecerea agriculturii convenționale la cea ecologică, vor fi subvenționați și producătorii care vor menține sistemul de agricultură ecologică. Vă mulțumim foarte mult, iar acum vă propunem să mergem la Nisporeni, pentru că și acolo sunt entuziaști care cultivă produse bio, să privim un reportaj realizat de către colegii noștri de la televiziunea Albasat. Producătorul agricol Petru Ionel din satul Bălăurești Nisporeni a reușit să-și transforme pasiunea pentru agricultură într-o afacere și să cultive struguri ecologici în sol protejat. Sunt struguri de calitate superioară care ajung la maturitate înainte decât majoritatea soiurilor. Ei sunt crescuți fără folosirea substanțelor chimice, iar aceasta este și motivul pentru care sunt mult mai gustoși și sănătoși decât strugurii din magazinele mari. În anul 2012, agricultorul a decis să-și protejeze cultura cu pelicole și a observat o producție mai timpurie. Astfel, a decis ca să treacă la cultivarea viței de vie în condițiile de sol protejat și a amenajat o seră pe o suprafață de circa 5 ari. Mi-a venit această idee, fiind în vizită de schimb de experiență la niște colegi în Comrat, tot la noi în Moldova, cu vreo 4-5 ani în urmă și am plantat vițe de vie. Deci în seră, pe un spațiu de 5 ari, avem 360 de butuci plantați și am plantat un soi extra timpuriu și este a 3-lea an. Optând pentru condițiile de seră, agronomul a trecut de la agricultura clasică la agricultura ecologică și de atunci ani nu mai folosește produse chimice contra dăunătorilor și bolilor. Nici nu are nevoie, spune el, deoarece cultivă doar soiuri rezistente atât la secetă cât și la dăunători. Aceleași preparate le folosim, dar avem, adică minimalizate tratările. Adică e de ajuns să facem o tratare înainte de înflorire și facem o tratare după ce cade floarea și doar este protejată de mediul din afară, adică nu este afectată de ploile acide, de alți factori de mediu și putem să spunem că este un produs pur ecologic. Soția antreprenorului Nina Ionel spune că în ultimii ani ei au început să-și diversifice activitatea. De asemenea, soții spun că au muncit mult în ultimii ani, dar rezultatul merită efortul depus. Noi, în afară de vița de vie ce o avem în seră, ne mai ocupăm mai mult cu rasadul. Facem rasadă și vindem. Facem rasadă de vânătă, de roșii, de ardei dulci. Și am mai început și cu florile. Pentru viitor, Petru Ionel planifică să-și extindă afacerea și să crească culturi intercalate, vițe de vie cu căpșune ecologice, dar și să aducă noi soiuri de struguri. Am revenit din nou la noi în studio. Iată că și vița de vie devine produs bio. De fapt, cât de diverse pot fi produsele bio, domnule Darei? Puteți să ne spuneți și în ce condiții pot fi cultivate? Din punct de vedere legal, se pot certifica doar produsele agricole sau alte tipuri de produse care au legătură cu domeniul agricol. Ceea ce înseamnă că produsele bio pot fi cerealele, legumele, semințele, carnea, lactatele, produsele din lactate, mierea, fructele, tot ce e legat cu agricultura. Iată, acestea pot, se mai spune că pot fi mâncăruri preparate, bio, dar aici iarăși trebuie să conținem mâncarea dată un anumit cantitate de produse bio. În rest,
Dar ne referim la cultivare. În ce condiții trebuie să fie cultivate? Anume la produsele bio, ne referim la cum să le cultivăm. Și ține de condițiile în care trebuie să le îndeplinească un produs pentru a fi certificat așa, mai literal trebuie să ne exprimăm. În primul rând, este interzis, cu mici excepții, utilizarea substanțelor chimice, artificiale, cum ar fi fertilizanță, pesticidele, aditivi alimentari și altele. Este interzis utilizarea organismelor modificate genetic. Strict. Un alta, pământul utilizat trebuie să fie ferit de substanțe chimice timp de mai mulți ani înainte de a începe producerea organică. Cei ce produc produse bio, mai bine zis producătorii, trebuie să țină o evidență strictă a operațiunilor zi de zi, adică un registru unde se notează pas cu pas pentru a fi certificat. Și oricând organismul de certificare sau alte autorități inopinat pot să facă orice controle, în orice moment. Dacă să ne referim la înscrierile care se fac, ele sunt obligatorii să le facă și certificarea se produce în baza înscrierilor produselor utilizate și când noi vorbim că se certifică ceva... Bine, dar aș vrea să vă întreb cine face aceste înscrieri? Producătorul. Cel ce face, ce produce produse, vrea să Dar producătorul poate scrie ce dorește sau ce este lui convenabil. Mai am o doamnă alături, doamna Angela. Vreau să-l Cântă. completez pe domnul Darie. Vreau să vă spun că legislația națională în domeniul alimentar pune responsabil de calitatea produsului însăși pe producător. Adică producătorul este acela care răspunde de pe tot parcursul până la consumator de calitatea produsului. Odată cu armonizarea legislației în domeniul alimentar, avem așa o strategie care se numește de la furcă la furculiță. Și este foarte binevenită anume la produsul ecologic. Domnul Darie a vorbit mai mult despre produsele ecologice de origine vegetală. Am spun câte ceva despre produsele de origine animală. Iată anume strategia asta de la furcă la furculiță se atribuie și produselor alimentare ecologice de origine animală. Am să vă spun despre ouăle bio. Aceste ouă sunt primite de la păsări care sunt crescute în condiții casnice, adică nu sunt crescute în condiții stresante, nu sunt crescute în alte și nu sunt hrănite cu mâncăruri care conțin diferiți aditivi alimentari, hormoni, medicamente de uz veterinar. Și hrana care o primesc aceste păsări, la fel este o hrană care este primită, grăunțoasele sunt primite de pe loturi de agricole care la fel a trecut perioada de conversie. Dar aș vrea să vă întreb, noi avem producători care produc produse... În teritoriul raionului Drochea nu cunosc un producător a produselor de origine animală care să aibă așa produs bio. Putem să spunem din programele de autocontrol și din programele de monitorizare naționale a rezidurilor câte ceva despre mierea de albini. Câțiva ani la rând, Agenția Națională Siguranța Alimentelor are așa programe naționale de monitorizare a rezidurilor în diferite produse. Raionul Drochea a fost monitorizat pe parcursul anului 2015, anume la produsul mierii de albini. În mierea de albini, practic,
primit în teritoriul raionului, adică am selectat selectiv câțiva producători de mere, nu au fost depistate niciun rezid de uz pesticid, de uz medicamentos sau deci de este alte un produs bio. produs metale grele. Este un produs bio. Pot să spun că este un produs bio. Vă mulțumesc foarte mult. Aș vrea să vă întreb dacă aveți ceva de adăugat la cele spuse, cum trebuie și care sunt condițiile de a cultiva produsele bio. În cazul producerii ecologice nu se certifică produsul, dar se certifică întreg ciclul de producere, de la sămânță și până pe masa consumatorului. Iată care este diferența din certificarea Deci vă mulțumesc și chiar aș vrea această întrebare să o adresăm invitatului din studioul Centru, domnului Iurie Senic. Domnule Senic, aș vrea să vă întreb care este metoda de a certifica produsul bio și dacă avem destui producători agricoli care obțin aceste certificate. Astăzi, în Republica Moldova, sunt două organisme de inspecție certificare acreditate și autorizate în domeniul agriculturii ecologice, la care vreau să zic că pe domeniul acreditat ei au proceduri specifice care au trecut deja evaluarea conformității la organismul de acreditare al Republicii Moldova și la general se poate dispus în felul următor, că pentru produsele de origine vegetală, adică este necesar să fie început încadrarea în sistemul agriculturii ecologice cu prima declarație sau cu fișa de înregistrare a agentului economic, care îndeplinește această fișă la Ministerul Agriculturii, unde în compartimentul 3 este declarația pe proprie răspundere al producătorului, că el, că o să îndeplinească toate cerințele și prerogativele care sunt indicate în actele legislative normative ale Republicii Moldova și cele internaționale. Dacă ne referim la produsele de origine vegetală, primul lucru la care se începe încadrarea în sistemul agriculturii ecologice este elaborarea pașaportului terenului agricol, pe care sunt sau vor fi cultivate aceste culturi cu mențiunea că parcursul perioadei de conversiune care va parcurge pentru produsele anuale 2 ani de zile, pentru produsele sau culturile vegetale multianuale 3 ani de zile. Apoi vreau să zic că, conformitate cu cerințele care sunt indicate în Cartea Istoriei Câmpurilor, parcelelor, deja se înscriu toate datele ce se referă la sol. Asta este una. Al doilea, vreau să zic că dacă ne referim la produsele de origine animală, doamna a menționat foarte bine că animalele sau găinile trebuie să fie întreținute în așa fel ca să nu aibă stresuri. Nu, eu pot să menționez numai că dacă sunt întreținute în hale, adică numărul de găini în hale trebuie să fie nu mai mult decât 3000 de bucăți sau capete, plus la aceasta, vreau să zic că ele trebuie să aibă acces liber la teren înierbat și teren pentru a-și satisface nevoile sau cerințele animalului sau găinii ce trebuie. Să scurme, să ciugulească, să se gaibere și multe alte. La întrebarea care a fost că dacă avem noi în Republica Moldova astăzi producători de produse de origine animală, certificați și cu produse care deja sunt pe piață. Adică în raionul Fălești, este un singur producător, domnul Cireș Vasile, care produce crește animale pentru lapte. Laptele este procesat în brânză moale, brânză de casă, cu mai multe ingrediente naturale și are o fabricuță unde adică, procesează laptele în cașcaval tare. Domnul Cireș are dreptul și a obținut deja pentru etichetarea produselor
de origine animală, adică începând de la lapte proaspăt, smântână, unt, cașcaval și brânză moale. Pe eticheta lui este aplicată marca națională Agricultura Ecologică Republica Moldova, care este adoptată și este recunoscută, primul este înregistrată la nivel european și la AGP la noi în Republica Moldova. Plus la asta, vreau că este deja, vreau că prin hotărâre de guvern, este oficial declarată ca marca națională cu privire la produsele agroalimentare ecologice. Domnul Senic, deci am înțeles că persoana de la Fălești vă datorează pentru publicitatea care ați făcut-o, dar nu ne-ați spus cel mai important, care este costul unui certificat și cât durează obținerea acestui certificat? Concomitent la întrebările care le-ați abordat. Adică costul unui certificat este conform tarifelor pentru organismele de inspecție pentru efectuarea inspecțiilor, adică la ambele organisme de inspecție care astăzi au rămas acreditate și reacreditate în sistemul 7065, nu depășesc suma anuală pentru încheierea unui ciclu de producție de la 1500 până la 1800 de lei. Asta este una. Al doilea, vreau să zic că ciclul sau de obținerea unui certificat ecologic este împărțit în două. Perioada de conversiune pentru produsele de origine vegetală anuale, adică 2 ani de zile, și produsele de origine vegetală de multianuale, 3 ani de zile. Adică la sfârșitul perioadei, de la momentul de încheiere contractului cu organismul de inspecție certificare până la obținerea certificatului ecologic, adică este la finele perioadei de conversiune. Adică la finele anului 2, începutul anului 3 este un certificat pentru produsele anuale, cereale și celelalte, și la multianuale, la sfârșitul anului 3, începutul anului 4, certificatul se eliberează. Totodată, anual, pentru anul de vegetație, adică sunt eliberate certificate de conformitate prin care organismul de inspecție demonstrează tuturor care au necesitatea sau vor să fie convinși despre originea și veridicitatea produsului, certificat de conformitate anul 1 de conversie, certificat de conformitate anul 2 de conversie, așa până la terminarea perioadei de conversiune și eliberarea certificatului pe produs ecologic. Am revenit din nou în studio, vă mulțumesc foarte mult și acum aș vrea să vă întreb pe dumneavoastră, doamna Lucari, cum am putea promova produsul bio în rândul populației dacă este atât de bine și este atât de sănătos pentru noi și ce faceți dumneavoastră pentru acest lucru? Cred eu că însăși producătorul trebuie să-și facă publicitatea produsului său. Dar la nivel național, gândesc că Ministerul Sănătății trebuie să promoveze și să spună lumii care este beneficul și să educe consumatorul asupra impactului pozitiv asupra sănătății oamenilor consumând aceste produse. Din prisma de vedere a Direcției Siguranța Alimentelor, noi doar supraveghem tot lanțul alimentar, adică merge supravegherea lanțului alimentar, începând cu însămânțarea terenurilor, folosirea fertilizanților și a substanțelor chimice, dacă s-au folosit semințe modificate genetic,
Bine, și altele. da, vă mulțumesc foarte mult. Evident că fără produse de calitate nu putem ajunge pe piața comunitară și pe piața Uniunii Europene și avem o întrebare către invitații noștri de la studio. Doamna Stahi, ce politici are Ministerul Agriculturii pentru a încuraja, pentru a promova produsele bio? Actual avem un program național pentru dezvoltarea agriculturii ecologice care prevede twinning-uri pentru producători, pentru organismele de inspecție și certificare. Avem elaborare de broșuri, pliante în programul național prevăzute. Însă suntem la elaborarea altui plan de acțiuni care ar fi un pic mai actual și ar actualiza, să-l actualizăm conform situației actuale, pentru că programul național a fost elaborat pentru agricultură ecologică, a fost elaborat încă din 2006. Am vrea să știm cum susține statul producătorii agricole și anume acei producători care produc produsele bio. Producătorii din agricultura ecologică sunt susținuți prin subvenționare, cum am mai menționat deja un pic mai înainte. Avem subvenționarea la culturile multianuale, care, suplimentar la agricultura convențională, un producător obține pentru încadrare în agricultura ecologică 5.000 de lei la culturile multianuale și 2.000 de lei la culturile etero-oliginoase. Vă mulțumim foarte mult. Fiecare dintre noi ne dorim pe masă să avem produse bio, ecologice, sănătoase. Aceasta o face și o familie din Comrat, din familia Ciolac. Să urmărim reportajul colegilor noștri de la televiziunea ATV. Constantin Ciolac din satul Chirsova în acest an pentru prima oară întreține o seră. Din propriul buget el a construit o mică seră chiar lângă casa sa de locuit. A plantat vinete, ardei, roșii și castraveți. Începutul mereu e greu, își amintește domnul Ciolac, dar sunt mulțumit de rezultate. Acum întreaga familie se alimentează cu produse ecologic pure, întrucât pentru cultivarea acestora în sere nu au fost utilizați careva aditivi suplimentari. Это натуральный продукт, который не опрыскивается, обрабатывается чисто натуральными препаратами, делаются специальные компосты с навоза, с растений и поливается в качестве подкормки. Вот и вся жизнь. Днем становится здесь жарко, а вечером даже есть стульчики, я могу здесь часами сидеть и наблюдать за растениями. În Găgăuzia, oamenii au început să acorde o mai mare atenție micilor sere. Mulți își doresc produse ecologice pentru familiile lor, iar pentru asta este nevoie de puțin. Doar să instalezi o seră de 20-25 metri pătrați în propria grădină, un pic de sârguință și, desigur, grijă minuțioasă pentru aceste plante. Atunci roada va fi reușită. Мой муж так смотрел, думает, боже, давай сделаем что-нибудь, чтобы было хотя бы для еды, для дома, чтобы закатывать для себя, чтобы не покупать. И вот он стал сам с этим занимать. Привезли землю, он вот это все сам сделал. Потом пошли, купили рассаду. Вот эти огурцы, кажется, мы с Китая заказали семена. Длинные такие мы уже съели, остались вот эти более такие. Нету химии, мы ничего не брызгаем. Поливаем мы через день, вечером. Где-то после 8 поливаем. И все, больше ничего. Так, обрабатываем, рвем травку и все такое. 100%, не то что 90%, 100%, что чисто экологически нет никаких этих самых химикатов. Часть рассада, гибридные сорта были завезены с Новых Анен, остальные перец закупали здесь у наших, будем так говорить, домашних производителей. Огурцы сам высаживал стаканчики, сам своими руками поливал, сам вот вы видите, высаживал их. Pentru a facilita această ocupație, în localitățile rurale activează consultanții Agenției Naționale AXA, care are drept scop principal susținerea producătorilor agricoli și ai antreprenorilor rurali, în ceea ce ține de cultivarea și creșterea produselor ecologic pure.
Люди охотно, между прочим, строят теплицы, покупают. В Болграде есть теплички небольших квадратов, около 25-30 квадратов, покупают, привозят, ставят и на этом, значит, удовлетворяют свою потребность в овощах и фруктах. Într-un astfel de mod, locuitorii Găgăuziei găsesc soluții originale, cultivând pentru familiile lor produse ecologice. În cazurile în care roadele obținute depășesc pragul de consum necesar familiilor, producătorii merg cu legumele rămase la piețele din Comrat, iar acolo cu siguranță se găsesc cumpărători, iubitori de castraveți și roșii crescute în condiții casnice și în cel mai natural mod. Sunt familii care, fără o pregătire în domeniu, cultivă produse bio. Întrebarea mea este, domnul Dari, dacă există vreun program de instruire a fermierilor Și țin de programe statale. pentru cultivarea produselor bio. Și țin de programe statale, nu vreau să vorbesc, dar prin intermediul asociațiilor obștești, pe parcursul anului 2013 și 2014, au Agrocons întreprins organizat, mai bine zis, niște activități. Am organizat niște seminarii, modul și producerea produselor bio, tehnologii de producere, la care au participat, spre regret spun, nu chiar mulți producători, dar au participat acei cointeresați. Din numărul participanților, deja ați văzut că 3 s-au avântat în producerea produselor ecologice. La moment, acum, pentru anul 2015, asociația are un program de organizare a 2 seminarii și o vizită de studiu peste hotare, anume pentru producerea produselor eco sau bio, unde spunem că ecologice, bio, naturiste, le numesc în diferit țări diferit. Așa că cei ce vor să produc produsele bio, noi suntem deschiși și le oferim tot spectrul de consultanți de care au nevoie. Dar iarăși mă întorc. Lucrurile bune se fac cu oamenii care doresc, vor să fac, aceia o să fac. Cu desăl nu pot să-i băi pe nimeni. Vă mulțumesc foarte mult pentru răspuns și deși produsele bio sunt cultivate de o familie, aș vrea să întreb invitații din studioul de la Chișinău. Domnul Senic, spuneți-ne, vă rog, produsele care sunt cultivate de această familie sunt ecologice, dar când vreau să le la piață să le realizeze, necesită să aibă un certificat. Pot dânsii obține un certificat? Sigur că oricare produs este necesar să fie însoțit de un certificat de calitate. În cazul de față, la produsele ecologice este necesar să fie însoțit de certificatul ecologic eliberat de un organism de inspecție acreditat și autorizat în acest domeniu. Adică pentru oricare producător care pretinde a fi că produce ecologic, adică este necesar să facă 3 pași. Primul pas necesar este ca să fie înregistrat la Ministerul Agriculturii în calitate de agent economic în domeniul agriculturii ecologice, unde el îndeplinește o fișă specială prin care menționează cu ce se ocupă, registrul parcelelor și toate acestea, adică sunt luate la evidența Ministerului Agriculturii, se contrasemnează de președintele grupului de lucru, adică viceministrul, cazul de față. Apoi, pasul 2 este să-și aleagă unul din acele organisme de inspecție și certificare cu care el încheie contract pentru colaborare și întreprinderea inspecțiilor într-o demonstrare și emiterea sau obținerea certificatului de produs ecologic. Vă mulțumim foarte mult pentru răspuns. Doamna Luncari, aș vrea să vă întreb, știm că produsele bio sunt repede, se alterează. Care ar fi o modalitate ca să le păstrăm pe termen mai îndelungat? Orice produs alimentar are termen de valabilitate și termen de consum. Anume, marcajul, eticheta ne spune care este termenul de valabilitate.
Dacă ne referim la produsele alimentare prelucrate de origine animală, atunci aceste produse sunt pure și nu conțin diferiți stabilizatori, diferiți aditivi, din ce cauză termenul de valabilitate este mai mic. Dar nu afectează consumatorul nici într-un fel dacă produsul este consumat în termenii stabiliți și păstrați, desigur, la temperatura corespunzătoare. Dacă vorbim de produsele de origine vegetală, atunci termenul de valabilitate este mai mare și anume păstrarea acestor produse în condiții adecvate, fără impedimente chimice, biologice, de radiație și le dă statutul acesta de produs eco. Da, vă mulțumim. Acum am vrea să auzim de la doamna Stahi. Doamna Stahi, când vom avea în magazinele noastre la fel de multe produse bio ca și cele care sunt tratate chimic astăzi, care rup rafturile în magazine? Reieșind din situația actuală, când produsele ecologice sunt exportate practic 95%, vom avea produse, așa cum v-ați exprimat dumneavoastră, doar ecologice, când toți producătorii vor produce ecologic. Vă mulțumim foarte mult pentru răspuns și acum, dacă aveți careva recomandări pentru telespectatorii noștri care doresc să se ocupe de cultivarea produselor bio. Dacă se poate, adică în două cuvinte vreau să încurajez producătorii din agricultura convențională, adică Uniunea Europeană în ultimii 2 ani de zile a elaborat și a emis 3 mari regulamente cu privire la dezvoltarea și susținerea agriculturii ecologice la nivel Uniunii Europene și totodată recomandă pentru ca țările care deja au implementat legislația și sistemul de evaluare a conformității să se axeze pe aceste 3 regulamente mari. Asta e CE 1305, 1306, 1307, prin care vreau zic că sunt redate grile speciale privind susținerea agriculturii ecologice în perioada de conversiune și menținerea agriculturii ecologice pe parcursul producției în conformitate cu prevederile legislative. Aceste dau acces liber pentru ca țările care au aderat, membrii Uniunii Europene, țările care aderă astăzi spre Uniunea Europeană, să aibă acces la fondurile nerambursabile ale Uniunii Europene pentru susținerea, dezvoltarea și menținerea produselor sănătoase pentru un mod sănătos de viață. Vă mulțumim foarte mult și acum dumneavoastră, stimați invitați, dacă aveți și dumneavoastră ceva recomandări pentru telespectatorii noștri. Producătorii agricoli sunt ca și medicii. În momentul când a încetat să studieze, el nu mai este specialist. Așa că eu îi îndemn toți producătorii agricoli ca să studieze în continuu și să perfecționeze. Să treacă la producerea produselor eco în măsura posibilităților și nu pe suprafețe mii de hectare, începând. Eu nu am menționat că în raion avem de la 1 până la 15 hectare, dar atât cât este posibil, 5-10 hectare, este posibil în fiecare agent economic să produc. Și să începem de la mic și să mergem la mai mare. Mulțumesc invitațiilor din studioul de la Drochea, mulțumesc invitațiilor din studioul de la Chișinău, mulțumesc dumneavoastră, stimați telespectatori, emisiunea Alternative pe final. Aici am prezentat opinii, soluții, idei, dumneavoastră rămâne să alegeți ceea ce credeți că este mai potrivit ca să aveți o viață mai bună, ca să faceți o viață mai bună. Fiți de acord, noi nu muncim mai puțin ca europenii, însă trăim așa cum trăim. Se vede că nu facem chiar ceea ce trebuie. Atât pentru astăzi, urmăriți emisiunea Alternative, aici găsiți idei, soluții, opinii. Seară bună! Să muncim mult, ori să muncim cu cap.
Să economisim ori să risipim. Să ne implicăm ori să așteptăm. Noi alegem. Împreună, la emisiunea Alternative. În fiecare săptămână, la televiziunea ta. Alternative. Idei bune pentru o viață prosperă.